noastră din bancă. Aici pe scria noastră în Minecraft Old City. Ați auzit bine, da, acesta este noua noastră producție Minecraft Old City. Tăpții. Spui salut aici pe video. Ok, bun, fraților, deci eu dacă mai aveți episodul ăsta, uitați-vă mai și bun. Și fraților, hai să vă prezint ce am construit. În primul rând începem cu banca. Aceasta este banca, pentru că, da, știu, arată ca și cum e o bancă, dar e o bancă reală, uitați-vă. Bun. Acum ne vom duce acolo la poliți, adică poliția, cum vedem. Ne vom duce frumos la poliție. Încă nu e gata, dar o să fie gata în curând. Doar celulele sunt gata. Mai departe aici e spawn-ul. Iar aici sunt bloturile. Asta e blotul liber. Asta e casa lui Cristi. Cred că ați mai văzut un videoclipul trecut. Uite că a intrat și Dănuț. Cam asta este ce se află în casa lui Cristi. Asta e casa lui Dani Dănuț Dani. Da, asta este casa lui. După cum se vede aici. Și bă, dați o notă la casa lui Dănuț. Chiar sunt curios. Și uite, casa mea. Da, aceasta este casa mea, după cum se vede aici. Da, aceasta este casa mea. Unde locuiesc eu. Și avem aici o fermă de XP. Iar asta nu știu ce e. Aici mai avem casa lui